Crimă terifiantă la Fălticeni, în județul Suceava. Patronul unei case de schimb valutare a fost găsit înjunghiat în gât în propria casă. Prima variantă a polițiștilor este că bărbatul a fost ucis, iar apoi a fost jefuit, însă nu exclud nici varianta să fi fost omorât de fiica lui în vârstă de 17 ani, care are probleme psihice. Bărbatul de 58 de ani a fost găsit fără suflare de un frate al lui, care a venit să-l viziteze pentru că nu îi mai răspundea la telefon. E posibil să fi vrut cineva să-l jefuiască? Nu știu, asta am aflat și eu de pe internet, pentru că pe rețelele socializare am aflat că cineva a intrat să furi bani. Dar și o fată cu probleme psihice. Da, așa, fata le avea probleme psihice, așa știam și eu. Fata a fost găsită de oamenii legii pe o stradă din apropierea casei. Ea a fost internată la psihiatrie și urmează să fie audiată. Polițiștii au deschis o anchetă în acest caz pentru a afla cu exactitate cum a murit omul. În urmă cu câțiva ani, el a fost atacat și jefuit de 300.000 de lei.